De-a lungul timpului am încercat și alte lucruri în afară de a fi ceea ce se numește artist și am oprit la asta deocamdată. Îmi permite să dorm mai mult diminețile și cred că mi-e necesar. Mă văd foarte bine peste 10 ani. Prosper și sănătos. Aș vrea să mă întrebați care sunt anotimpurile mele preferate. Cel mai mult îmi place toamna și primăvara. Cât de mult îți plac poneii? Îmi place toamna pentru că e un anotimp răcoros. E anotimpul în care mă născut eu și mă simt bucuros. Dacă cuiva îi place foarte mult doar o pasăre în care aș putea să-i o